Salutare internet! Azi facem un unboxing la Galaxy S7 Edge. Tocmai ce l-am primit ieri de la Orange prin programul Smartphone Tester, ediția 8-a. Deci să trecem la treabă să vedem ce avem în cutie la cel mai tare model Samsung la ora actuală. Ok, asta e telefonul. E versiunea de 32 de GB pe negru, de la Orange. Am pus-o pe cartela, dar în principiu nici măcar nu am dat jos folia. Hai să dăm jos acum. Față de S6 Edge Plus, principalul avantaj, mă rog, cel care atrage lumea, este că e rezistent la apă, dar mare atenție, nu încercați să faceți poze sau filmări, nu-l băgați în apa mării, nu e un telefon subacvatic. E rezistent la apă pe ideea că până la 1,5 m, dacă îl scăpați timp de 30 de minute, spune Samsung, telefonul nu va păți nimic. O să vedem și chestia asta. Față de S6 Edge Plus pe care am testat anul trecut, e și mai bine finisat. Acela avea 5,7 inch, acesta are 5,5. Se așează bine în mână, bine, e ok, oricum am mâinile mari, dar ca idee se vede că e un telefon premium. Mai dăm în cutie cheița pentru a introduce nanosimul, cablul USB care poate fi folosit atât pentru la laptop cât și pentru încărcare. Chestia foarte interesantă este că Samsung a introdus și un adaptor USB. Practic puteți să conectați telefonul direct la un stick USB și să descărcați informații pe telefon. Nu prea știu scopul lui, având în vedere că S7 Edge vine și cu cablu, cu card microSD care se află tot aici, dar o chestie utilă. Și mai avem tot aici niște căști. Să vedem ce e cu ele. Da, e interesant că totuși căștile nu sunt la culoarea telefonului. Telefonul e negru, căștile sunt albe. Dar arată ok, stânga-dreapta, o să le testăm și după aceea. Și au și butoane de volum și de apelare. Telefonul vedeți că se mișcă foarte rapid, dar mă rog, asta la un telefon premium deja nu mai este o noutate. O să-l testez zilele următoare și revin cu mai multe detalii. Dacă aveți întrebări, pe blog, în comentarii. Ne auzim!